Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în berbec. Încep prin a descrie tranzitele astrologice, iar apoi vedem ce ne spun cărțile de oracol, cele de tarot, dar și talismanele. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare și, nu în ultimul rând, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Să vedem despre ce este vorba. Această lună este pentru voi una pentru extindere mentală, pentru accelerare profesională, clarificări spirituale și repoziționare personală în fața lumii. Tranzitele din Săgetător și din Capricorn, pe parcursul acestei luni, îți reactivează două axe majore din astrologie. Axa cunoașterii și a credințelor, unde regăsim casa a noua, axa statului, carierei și reputației, unde regăsim casa a 10-a. Neptun, revenit în mers direct în casa a 12-a, dizolvă ultimele iluzii. Marte și Soarele vor începe tranzitul prin casa a 10-a și pun reflectorul pe direcția profesională. Iar luna nouă, care se va produce pe casa a 9-a, îți deschide orizontul, îți deschide noi orizonturi, cu sens. Este o lună în care îți schimbi poziția în lume, modul în care vezi viața, dar și felul în care ceilalți te percep pe tine. La început de lună avem luna nouă din Gemeni, care se formează pe casa a 3-a, pe axa cunoașterii. Ce înseamnă această casa a 3-a? Este casa comunicării, a procesării mentale, a gândirii, a informațiilor, a învățării, a ciclului primar de învățare, a cursurilor care nu durează foarte mult timp, a discuțiilor, a fraților, a familiei extinse. Este casa care ne arată cum și cât ne mișcăm zilnic, dar și casa negocierilor. Iar asta are un impact concret în viețile noastre, pentru că această lună nouă activează un vârf de mentalizare. Te miști mai rapid, comunici mai eficient, pot apărea vești, informații, clarificări sau schimbări utile în viața ta. Această lună nouă se produce la gradul 13. Asta înseamnă o transformare profundă. Dar în astrologie 13 este și un grad al adaptabilității și al filtrării informațiilor. Deci asta înseamnă un fel de scanare mentală a situațiilor, dar cu o viteză mai mare de procesare. Sunteți la superlativ, într-un cuvânt. Este o lună foarte bună pentru examene, pentru prezentări, pentru discuții importante, pentru semnarea unor documente importante sau pentru a clarifica ceva ce implică vecinii, rudele, comunitatea, familie extinsă. S-ar putea, pe de altă parte, să fiți un pic obosiți, să fiți suprastimulați mental, însă este un moment pe care eu personal, sau de care eu personal aș profita la maximum. Apoi avem marea revenire în mers direct a planetei Neptun în Pești pe zona casei a 12-a și revine în mers direct la grad anaretic, gradul 29. Aceasta este casa subconștientului, a karmelor, a finalurilor, a vindecării, a spiritualității profunde, a lucrurilor ascunse și a izolării. Neptun, când revine în mers direct pe acest ultim grad anaretic al peștilor, ne aduce concluzii. Iar în esență asta înseamnă un ciclu de confuzie care se încheie. Se dizolvă o iluzie, se ridică un văl de pe ochi, vezi adevărul din ultimele 6 luni sau de o viață. În sfârșit, poți avea revelații despre cine te-a trădat, cine a fost corect față de tine, ce ai evitat, ce trebuie vindecat, care ți este starea emoțională interioară, care ți este tiparul mental, poți descoperi lucruri de alții neștiute. Este un moment de purificare, chiar dacă este la nivel subtil. Somnul poate fi foarte intens sau puteți avea parte de ceva insomnie, să fiți atenți, iar visele pot fi profetice. De asemenea, atenție și la asta. Mercur intră în Săgetător pe casa nouă după acea lungă perioadă de retrogradare, iar asta înseamnă cunoaștere înaltă, credințe, călătorii pe distanțe lungi, mentori, profesori, spiritualitate, tot ceea ce are legătură cu străinătatea. Ce impact poate aduce acest tranzit în viața noastră? Dorința de învățare, să acumulăm mai multe informații, un interes deosebit pentru alte culturi, planuri de călătorie pe distanțe mai lungi,
nevoia de a vedea imaginea de ansamblu. Ne împinge energia să fim înțelepți, să nu judecăm rapid, să vedem toate detaliile, dar să ne formăm o părere amplă asupra lucrurilor. Poți schimba modul în care înțelegi viața. Poți aplica pentru un proiect nou, poți avea o certificare, îți poți face un plan de călătorie. Sunt lucruri care te pot duce departe, pentru că este ca și când ai avea o cheie către un nou drum, o nouă direcție. Apoi Marte intră în Capricorn, activează casa profesiei, casa a 10-a. Aici regăsim autoritatea, statul, guvernul, imaginea publică, reputația, rolul social, misiunea pe care o ai în această viață. Iar Marte în Capricorn este în exaltare. Este ca acel copil de la petrecere care nu stă deloc locului, funcționează la maximum, te poate și epuiza, dar te poate ajuta și fantastic. Ce poți face pentru a profita pe deplin de această energie? Poți în primul rând să fii disciplinat, puternic, strategic, capabil să finalizezi toate acele proiecte grele pe care le-ai început anterior sau te poți angaja în niște proiecte care par mai complexe, mai complicate, dar pe care ai acum energia necesară să le gestionezi. Pot apărea chestiuni care implică cariera și care cer de la tine decizii profesionale majore, poți ieși în față, poți străluci, poți fi un lider formal sau informal, poți fi promovat inclusiv, îți afirmi autoritatea sau poți regla o relație personală 1-la-1 cu o autoritate din viața ta. Rezolvi niște chestiuni care implică autoritățile sau pur și simplu în relația cu managerul, managera, șeful, șefa. Apoi se formează aspectul de lună nouă din Săgetător pe zona casei a 9-a din nou la 28 de grade. Asta spune următorul lucru: cu cât explorezi mai mult aceste noi orizonturi, cu atât mai prosperă îți poate fi viața. Impactul acestei noi luni în casa a 9-a îți deschide un nou ciclu de expansiune. Practic, cerul este limita și nici măcar cerul. Ai posibilități nelimitate. Vorbim despre o nouă idee de viață, despre o schimbare de credințe. Tot ceea ce ai crezut tu până acum poate fi răsturnat pentru că descoperi alte lucruri care sunt mai aproape de adevăr, un proiect nou, o călătorie care poate schimba totul în viața ta, o revelație despre sensul acesta al vieții. Gradul acesta 28 este un grad maestru, finalizează un capitol important din viața ta și deschide altul către prosperitate, către abundență. Soarele intră mai apoi în Capricorn, avem parte de solstițiul de iarnă, energie majoră de impact pentru tine, mai ales la nivel de imagine publică. Acest tranzit luminează și activează cariera, tot ceea ce ține cu câmpul muncii. Ori avansezi acolo, ori iei o decizie importantă în ceea ce privește activitatea ta profesională. Totul devine foarte vizibil. Munca ta, intențiile, planurile, puterea ta reală. Este o lună de putere personală pentru voi. Pentru că vei fi pus practic în centrul atenției. Poți primi recunoaștere sau poți fi testat pentru aptitudinile, talentul, pregătirea ta profesională. Apoi Venus intră și ea în Capricorn, este o energie mai serioasă, mai ancorată, tot pe casa a 10-a și poate atrage prosperitate. Este o energie magnetică. Îndulcește această zonă, sigur că da, îmbunătățește relațiile profesionale și poate aduce noi colaborări, noi parteneriate, inclusiv un nou loc de muncă, chiar dacă suntem în preajma sărbătorilor de iarnă. Pentru că te face mai plăcut, mai magnetic, mai atrăgător, mai dulce în vorbire, mai carismatic. Este posibil să primești o ofertă de muncă, o ofertă financiară, o propunere, o colaborare, un client nou, complimente peste complimente sau sprijin din partea unor persoane foarte influente. Avem așadar Venus, Marte, Soare în casa 10-a. Este o lună care îți poate schimba destinul. Știți cum se spune, ce ne este dat, în frunte ne este pus, iar pentru voi această lună este de maximă importanță, este și foarte benefică. Ca și concluzie, decembrie îți aduce claritate spirituală, te apropie de sufletul tău, expansiune intelectuală, te ajută să îți redefinești sensul vieții și stilul personal. Este cel mai puternic avans profesional pentru voi, dragii mei, al anului și știu că foarte mulți dintre voi așteptați asta. Vine cu recunoaștere, vizibilitate, maturitate și
rezultate concrete, rodul muncii voastre. Să vedem acum ce ne spun și cărțile de oracol. Este o lună mai ușoară, mai bună, mai ales pentru cei cu ascendentul Soarele și Luna în Berbec. Casa noua, iată, pentru că am menționat anterior în tranzite și energia nu minte. Asta înseamnă profesorat, cursuri, studii aprofundate, un curs de reală importanță pentru tine, sistemul tău de credințe și de valori. Poate fi vorba despre străinătate, despre o relație la distanță, despre ceva ce îți face extrem de multă plăcere. Poți publica, poți scrie. Orizontul tău se lărgește, foarte multe conștientizări. Iar aici avem greierașul, încredere, credința, dar în tine însuți și însăți, pentru că templul este în interior. Acolo găsim lumina adevărată, nu în exteriorul nostru. Lucruri care îți merg ușor, apar fel și fel de schimbări de direcție, dar pentru care nu trebuie să te îngrijorezi, ci din contră, să mergi cu încredere înainte. Bani, pot fi bani. Și individualitatea. Este o lună în care strălucești și ești în centrul atenției, este o lună în care poți primi ajutor să te ridici, să ieși dintr-o poveste mai complicată de viață. Foarte, foarte bună energia. Să vedem acum ce ne spune și tarotul pe zona de relații, planul financiar și cel emoțional. Ce aduce energia acestei luni la nivel de potențial? Un potențial la care noi putem să ne aliniem sau nu. Depinde de fiecare dintre noi. Să vedem. Avem 3 de monede, regina de monede, pajul de monede și asul de bâte. Având în vedere că Neptun își reia mersul direct pe casa a 12-a, iată că ne atrage atenția, acest aspect foarte important de altfel, la faptul că s-ar putea ca în ultima perioadă foarte multe dintre punctele noastre de vedere să fi fost subiective, mai ales pe zona de relații. Aici există un potențial de colaborare, o nouă încercare. Unul dintre voi sau partenerii voștri de viață, sunteți într-un punct în care v-a fost de ajuns. Faceți foarte multe lucruri pentru voi, pentru casă, pentru ceea ce semnifică acest cuplu, iar partenerul vostru de viață posibil să nu se ridice la nivelul așteptărilor voastre. Ori acolo este o provocare, în sensul în care omul respectiv se poartă mai imatur sau nu își asumă pe deplin responsabilitățile, așa cum poate vă doriți voi, ori este vorba despre faptul că mai puteți acorda o șansă. Șansa aceasta poate însemna orice pentru voi. Aici există niște discuții care pot avea loc pe parcursul lunii decembrie, în legătură cu planul financiar, în legătură cu implicarea la nivel de cuplu a fiecăruia dintre parteneri și o dorință de a remedia acele provocări. Pentru alții dintre voi s-ar putea să mai așteptați o șansă, însă șansa aceasta poate apărea în viața voastră doar dacă ambii parteneri sunt dispuși la negociere și sunt dispuși să încerce. S-ar putea ca doar unul dintre voi, în cazul în care v-ați despărțit recent, să mai fie prins în câmpul, în egregorul acestei relații, în timp ce celălalt a închis ochii, nu mai vrea să audă, nu mai vrea să vadă. Există totuși un potențial să aveți o discuție și să rămâneți prieteni sau să colaborați în continuare, mai ales dacă aveți copii. Pentru alții dintre voi poate fi o lună foarte bună în care situația la nivel de cuplu, la nivel de relație se liniștește, se armonizează, se echilibrează puțin. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fiți pe deplin ocupați pe parcursul acestei luni cu unul dintre părinții voștri, preponderent mama. Adică să intrați în rolul copilului responsabil care își ajută unul dintre părinți sau părinții pe amândoi, de ce nu, în timp ce relația voastră s-ar putea pe alocuri să aibă de suferit. Pentru alții dintre voi vin niște vești foarte bune în casa voastră, la nivel financiar, ceea ce sigur că schimbă tonalitatea, schimbă dinamica, schimbă energia casei, pentru că toată lumea va fi mai optimistă, mai jucăușă, mai deschisă să glumească, toată lumea se poate simți mai bine.
Atenție că energia vă spune în felul următor. Dacă vreți să obțineți ceva pe parcursul acestei luni și să vă fie bine în relații, indicat ar fi să vă știți sensul în această viață și să nu aveți așteptări de la celălalt. Să vă concentrați pe ceea ce aveți voi de făcut. Poate fi vorba despre o nouă etapă, mai ales pentru aceia dintre voi care aveți ascendentul în Berbec, dar și soarele în Berbec. În anul ce urmează, conjuncția Neptun-Saturn se va produce în Berbec. Asta înseamnă pentru voi fie pe casa întâi, fie în casa în care aveți voi soarele, în care era soarele în momentul nașterii. Iar această energie va veni cu dizolvarea iluziilor, cu o nevoie, necesitate majoră de a vă asuma responsabilitatea, de a vă purta singur de grijă, de a lăsa deoparte iluziile, de a lăsa deoparte lucrurile care vă țin pe loc, de a nu mai visa cu ochii deschiși, ci de a trece la treabă, de a fi foarte, foarte practici. Poate fi vorba despre o situație care se clarifică în legătură cu cineva de la locul de muncă, fie este vorba despre voi, fie este vorba despre partenera voastră de viață, poate exista acolo o idilă, poate fi vorba despre faptul că poți schimba ceva pe parcursul acestei luni în relația ta, o poți face mai dinamică prin puterea exemplului, pentru că avem aici casa a noua. Casa a noua este casa Săgetătorului, Săgetătorul este guvernat de Jupiter, care acum este în arhetipul racului. Asta înseamnă în felul următor, prin puterea exemplului, ce dau aia primesc. Lucrurile se învârt, roata timpului. Este o lună decisivă, va vedea dacă relațiile mai rezistă în timp. Este proba timpului. Ceva se încheie și se încheie definitiv. Aici avem cavalerul de bâte. Se încheie o așteptare sau se pot lua niște hotărâri importante pe parcursul acestei luni pentru aceia dintre voi care ați fost căsătoriți. S-ar putea ca cineva să fie cumva pe picior de întoarcere, însă relația fiind sub această energie a cavalerului de bâte, jonglează foarte mult, este foarte volatilă energia, nu este nimic permanent aici, nimic decis în proporție de 100%. Poate fi o încercare de ștergere cu buretele, poate fi o împăcare, însă atenție că, așa cum am spus, nu este o bază solidă. Pentru alții dintre voi este o nouă etapă. Relația de cuplu este ceva înalt, este o abordare mai mistică, este o abordare mai spirituală, mai emoțională, o conexiune mai profundă. De acum începând. Pentru aceia dintre voi care ați greșit voi față de partenerii voștri, puteți da dovadă de maturitate, responsabilitate și vă puteți ține de promisiuni. Puteți dovedi prin puterea exemplului că lucrurile se pot schimba între voi. 8 de spade. O luăm de la început fără dureri de cap sau este o lună în care scăpați de aceste dureri de cap, scăpați de niște provocări financiare sau scăpați de agitație. Este o perioadă în care în casele voastre, în relațiile voastre de cuplu, se pot liniști realmente apele, scăpați de o agitație, agitația de peste an. Să nu uităm că veți fi în centrul atenției, un fel de stea, un fel de VIP pe parcursul acestei luni. Avem 3 de cupe și temperanța. Poate fi o lună cu maximă bucurie, poate fi o lună care va aduce un eveniment fericit pe zona de relații, poate fi o lună în care cineva se calmează în cazul în care era supărat pe voi sau voi vă calmați în urma unor discuții. Mai dați o șansă, sunteți înțelepți, iertați și așa mai departe. La nivel de plan financiar, 7 de bâte, pajul de spade, nebunul și aici și luna. Dacă vă întrebați ce să faceți în următorul capitol din viața voastră sau în anul ce urmează, energia vă spune în felul următor. Important este să te ridici din pat și să începi să citești, să te documentezi, să vorbești, fie în stânga, fie în dreapta, cu oameni, pentru că de acolo poți afla informațiile. Pentru unii dintre voi sunt niște cursuri. Avem activă în această lună axa cunoașterii, casele 3 și 9. Asta înseamnă cursuri, fie de durată scurtă, fie de durată mai lungă. Asta înseamnă conectare, o comunitate din care puteți face parte și puteți învăța. Atât că energia vă spune să fiți mai înțelepți, să aveți un orizont mai larg, să deschideți ochii mai mari și să ascultați mai activ când sunteți într-un grup de oameni. Pentru alții dintre voi, după o lungă luptă, după îndelungi așteptări,
uite că se poate să realizați ceva la nivel profesional. Se pot purta niște discuții. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie ceva decisiv în sensul în care luați voi în sinea voastră o hotărâre să vă schimbați locul de muncă sau vă faceți planuri noi de viitor, iar pentru alții dintre voi este ca un fel de resetare. Mai ales pentru că avem toată acea energie favorabilă pe zona casei a 10-a, unde aveți Capricornul, îl aveți pe Marte, o aveți pe Venus, intră Soarele. Asta înseamnă că lucrurile vor fi mai dinamice, mai energizate. Asta înseamnă că vă puteți reveni. Asta înseamnă că puteți fi o versiune mai bună de a voastră. Toate aceste lucruri vă schimbă statutul, vă aduc un magnetism. Este o nouă etapă la nivel profesional. 8 de cupe. Decizia de a lăsa în urmă o veche identitate. Un loc de muncă, o titulatură și de a merge mai departe. Este progres la nivel financiar, la nivel de plan material, în sensul în care se încheie un capitol și începe altul. Iar la nivel de plan emoțional avem 5 de bâte, 9 de cupe, regina de spade și regele de monede. Aici poate fi vorba despre o nepotrivire de caracter sau despre faptul că unul dintre voi este mai gelos, iar celălalt mai calm. Poate fi vorba despre interferențe din partea altor persoane. Terțe persoane s-au băgat în relația voastră de cuplu sau se bagă în viața voastră, poate sunteți singuri și acest lucru vă displace total. Iar această lună este una optimă pentru a învăța să spuneți nu și pentru a-i pune pe ceilalți la locul lor, într-o formă foarte înțeleaptă, foarte calmă, din postura de observator. Pentru alții dintre voi vă puteți împăca cu un părinte sau vă puteți împăca cu cineva care reprezintă o autoritate. Aveți cumva sprijin din partea unei persoane să depășiți un eveniment neplăcut din viața voastră. În altă ordine de idei, pentru unii dintre voi pot apărea regrete, având în vedere că aici avem regina de monede și aici regele de monede, pare a fi energia unor oameni care s-au despărțit din cauza unor certuri, din cauza că nu își mai doreau poate același lucru sau pentru că nu mai aveau răbdare unul cu celălalt, iar această lună poate aduce în lumină acele aspecte pentru că le puteți remedia, le puteți discuta. Este foarte important să învățăm să avem răbdare, indiferent că vorbim despre voi sau despre partenerii voștri de viață. La nivel medical, atenție la musculatură, la articulații, este necesar să mișcați limfa. Am spus în emisiunile zilnice că limfa se mișcă prin dans. Este o lună a petrecerilor. Ce a căzut din pachet? Regele de bâte, îndrăgostiții și 10 de monede. Pentru unii dintre voi este preluarea cârmei. Cineva, voi sau partenerul vostru de viață în această lună sunteți foarte determinați să așezați toate lucrurile la locul lor. Fie este vorba despre o curățenie, fie este vorba despre niște planuri financiare pe care le faceți și sunt de lungă durată, fie este vorba despre o discuție foarte clară care, așa cum am spus, se poate prezenta în viața voastră sub formă de test al timpului. Se învârte o roată. Ceva poate reveni la normal, însă această lună aduce în prim plan, în primul și în primul rând, ideea următoare. Ce ai învățat din asta? Este ca și când se face bilanțul. Pentru voi această lună vine cu un bilanț și trebuie să fie un bilanț al înțelepciunii, un bilanț al credinței, ce ai crezut și ce ai avut, pentru că de asta depinde viața ta, de asta depinde familia ta. Pentru alții dintre voi este ceva onorabil. Un titlu, o diplomă, o recunoaștere, un bonus, un salariu în plus. Ceva se întâmplă bun în sfera financiară. Pentru alții dintre voi poate fi o moștenire, în sensul în care sunteți acum implicați în așa proces, în așa situație. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre alungarea unor gânduri care vă întristează și despre a înțelege odată și pentru totdeauna că cineva s-a retras permanent. Poate fi vorba despre un fost partener de viață care își caută fericirea în altă parte sau poate fi vorba despre o schimbare prin care voi și partenerii voștri de viață treceți, ați trecut și în acest moment este important să vă respectați reciproc așa cum sunteți fiecare dintre voi. Se poate încheia o ceartă cu rudele, cu familia extinsă, cu un unchi preponderent, un văr, ceva de genul acesta, o energie masculină. Mai luăm o carte pentru berbec decembrie. Un punct de cotitură, o conștientizare puternică,
și conștientizarea faptului că ceva vă copleșește, că a persistat foarte mult timp în viața voastră o situație care trebuie rezolvată. Apucat taurul de coarne. Poate unii dintre voi aveți legătură cu un taur. Asta este o lună în care îți poți depăși propriile limite, te poți transforma, se poate îmbunătăți viața ta, orice ar însemna deznodământul în urma acestei îmbunătățiri. Să vedem ce ne spun și talismanele. Unii dintre voi vreți să vorbiți cu cineva, dar persoana respectivă este indisponibilă. Uite, poate fi o lună foarte bună pentru relațiile de iubire, pentru a vă calma anxietatea, pentru a obține un răspuns. Pentru alții dintre voi poate fi o lună foarte bună în care călătoriți, vă vedeți cu cei dragi, primiți o vizită din partea cuiva, ceva vă bucură, iar alții dintre voi aveți mișcarea finală. O ultimă carte, o ultimă mișcare și apoi se încheie totul. Degeaba veți bate la acea ușă pentru că ușa respectivă va rămâne blocată pentru totdeauna. Deci o șansă. Folosiți-o înțelept. Pentru alții dintre voi este nevoie de odihnă, să vă respectați corpul, să vă vindecați. Iar alții dintre voi să vă ridicați din pat, pur și simplu să vă motivați singuri pentru că nu avem salvatori. Dacă vreți succes, bani și fericire, această lună vă aduce în prim plan următorul lucru. Faptul că puteți să fiți disciplinați, organizați, disciplina depășește talentul și puteți să faceți niște lucruri în plus sau puteți să vă atingeți acele obiective trasate posibil la începutul acestui an. Pentru alții dintre voi poate sunteți în zona aceasta muzicală. Atenție la ce versuri compuneți, la ce muzică scrieți, pentru că muzica are vibrație. Poate fi o vindecare, poate fi încheierea unui ciclu karmic puternic transgenerațional. O călătorie pe care o puteți face sau acum începe o nouă etapă din viața voastră și sunteți mai bine pregătiți pentru următoarea etapă. Pentru alții dintre voi, mesajul este următorul. Dacă vrei progres, trebuie să înveți, trebuie să te pregătești. Nu o lua pe scurtătură pentru că vei pica în propria capcană. Ceva se schimbă și se schimbă frumos. Avem aici Vărsătorul. Foarte interesant pentru că în Vărsătorul avem pe Pluton pentru următorii 20 de ani. Dar mai importantă este perioada următorilor 10 ani în care lucrurile se transformă rapid sub ochii noștri. Pluton este în afara limitelor. Asta înseamnă în felul următor. Vrei succes, vrei fericire, vrei bani, trebuie să uiți de vechea ta identitate, de vechea ta personalitate, să te reinventezi, să renaști. Să o iei de la început, să înveți și să-ți schimbi identitatea, să schimbi ceva major în viața ta. Iar inițialele sunt FIE. Poate fi vorba despre faptul că reușești să schimbi părerea cuiva în ceea ce te privește sau într-o anume situație. Poate fi vorba despre cineva care trebuie să dea drumul unor situații, să spună bine, fie, gata, de ajuns. Poate fi vorba despre a fi, individualitatea, cine ești. În această lună poți începe să te descoperi, să te redescoperi. Poate fi ceva extraordinar de bun la locul de muncă. Siguranță auto, atenție la modul în care șofați, la mașină, la tot ceea ce implică traficul. Sunteți invidiați, mai ales în această lună, dar în general așa. Berbecul are o stea aparte pusă în frunte, toate semnele au. Însă berbecul fiind primul, cumva se remarcă involuntar în mulțime pentru că este energia de așa natură, energia acestui arhetip. Și cineva vă invidiază, se uită cu ochii răi la voi. Faceți-vă protecție, țineți oamenii la distanță și fiți mai vigilenți în acest sens. Inițialele F, E și I. Vă mulțumesc foarte mult, să aveți o lună minunată, să vă bucurați de sărbători împreună cu familia, să fiți sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!